Acum, în campania asta, s-a dat ceva pe aici? S-a dat pantaloni, chiloți. S-a dat câte ceva. Bere s-a dat la cârciumă sau urmează? Urmează. Dacă mai credeți în promisiunile oamenilor politici care tot promit, dar nu prea fac nimic. Păi în promisiune mai cred, de la Revoluție încoa eu nu mai cred în așa ceva. Și am o vorbă. Eu, a mea, cum se zice, personalul, eu am zis că mai bine nu să fie, dar mai rău întotdeauna. Și mergem din rău în mai rău, în bine nu. E bine pentru cei de sus, dar pentru noi ăștia de jos, amărâții, e din ce în ce mai rău. Să uită cineva și... Vă spun sincer, 1 la 7-10 milioane sau 10.000 de inși, dacă se uită unul și la noi. Și ne mai ajută. Nu prea să uită nimeni la omul de rând, la omul simplu. Dacă ar putea să ne omoare cu zile, vă spun sincer. Asta face. Sincer vă spun. Eu am lucrat după Revoluție majoritatea timpului fără carte de muncă. Și nu din vina mea. Veneam la dumneavoastră patron să mă angajez. Îmi cereați cartea de muncă, dar nu o duceați la camera de gardă. După 5 ani de zile m-am trezit că nu mai știa care cartea la el și a găsit-o printr-un sertar de la bibliotecă cu praful de un dege pe aia. Ca să nu plătească taxele. Și eu am pierdut timpul ăla. Da. Mie îmi cauzează acum. Și nu mai la cred. Bătrâneți. Nu mai cred nici în cămașa după mine. Vă spun sincer, nici în cămașa după mine nu mai cred. Ați văzut că tot promit, ei vin cu... Promisiune cu grămadă. Da. Eu cred ce văd. E cel mai bun lucru. Crezi ceea ce vezi cu ochii tăi. Întreb în general, dacă vreți să vă duceți, dacă vă mai interesează alegerile astea, cum le mai vedeți în ziua de astăzi, alegerile astea? Alegerile astea? Altceva nu pot. Vreți să vă duceți, nu vreți să vă duceți? La să vă duceți, da. De ce vreți să vă duceți la alegerile astea? Mi s-a plăcut mie, băi, frumos, tânăr, vreau ceva. Atât. Sunt foarte mulți în ziua de astăzi primari care mai și au dosare penale, mai și fură, dar și fac ceva. Vă spun. Eu l-am purtat de mult. De ce? Ceva? Văd că aveți și șapcă, aveți toată... Tot. De ce vă place? Am mers și pe mici și pe mare. A avut grijă și de oamenii simpli. Da. Am înțeles. Față de alții care, cum s-au comportat celelalte partide? Partide? Mult. Dacă să tragi, mai și dăm. Deci spuneți că a avut grijă și de oamenii mai mici. V-a deranjat ca mai și băga mâna sau nu v-a deranjat? Pe mine niciodată. Nu. Chiar dacă au furat, au și făcut, cum se zice la noi, în România. Da, și corect. Important e să și faci, nu numai să... Nu mai zic nimic, că mă enervez degeaba. El a mers și cu săracul și cu plicopsitul. A avut grijă și de oamenii simpli, asta zic. Da. Și spuneți că nu v-a deranjat dacă a și mai furat, a mai băgat, a mai ciordit? Băi, oricare și... Ce... Nu contează. I-ați iertat că... Da, da, băs. România nu e bine, adică nu suntem pe un drum bun, țara asta. Cu conducerea de o avem, nu. Cu conducerea care o avem, indiferent unde ar fi, că e sat, că e oraș, că e pe capitală sau pe țară, conducerea care e, nu. Candidează acum și foarte mulți primari penali care au dosare și oamenii tot vor să-i voteze. Tot... După mine, ăștia n-au ce căuta în așa ceva, în funcție de conduce. Păi te duci tu, faci pușcărie și pormăvi și ești prim-ministru? Cu ce mai duci tu pe mine ca om de rând, ca om sărac, amărât? Cu ce mai duci? Ca să mă omor mai repede? Da, mă ajuți. Dacă s-o duc și eu mai bine, nu. De ce credeți că încă votăm astfel de oameni, românul? Din prostia omului că, și sărăcia care e pe noi. Că vii dumneata și cei, băi, votează cu PNL-ul, că-ți dau 100 de lei. Vine dâns, votează cu PSD-ul, că e, uite, îți dau 150... Și o bere, doi mici, fugi din PNL, fugi pe PSD-ul, că e mai mult, că ești amărât. Și unde dă mai mult, acolo te duci. Îți place, nu-ți place? Ei cam ne-au... Sinceritatea e că te duci după profit.
Și oamenii ăștia politici ne-au cam împins aici, să fim săraci, să poată să ne controleze, să ne... Să facă ce vrea cu noi. Da. Se le da fură și face, îl votați? Da, eu sigur. Și dacă fură, îl lăsăm să fure? Da, știu, eu, fii atent, eu nu te supăra pe mine, eu te văd că tu vrei să mă iei până la altul. Nu suntem de la vreun partid, eu vă întreb așa, în general vorbim, nu suntem de la alt partid. De o luat, să ții minte, în fiecare an. În fiecare an. Care e secretul partidului ăsta? Nu știu. Cum a spus, că să uită și la sărac. Păi să uite, că bă, săracul, ce face, bă, ăla e un prost. Ierta dacă trage ceva și și face pentru sat aici? Că va băga. Toată lumea fură. Toată lumea, asta e. Și noastră, dacă vă ține, nu furați. Asta e. Nu mai vine să... Acum, în campania asta, s-a dat ceva pe aici? S-a dat ce? Pantaloni, chiloți. S-a dat câte ceva? Bere s-a dat la cărciumă sau urmează? Urmează. Vă duceți dacă dă vreo bere pe sănătate? Peste de o fiază, eu n-am nici cu tine, nici cu mine, dar fiază, eu am o replică care te-o vreți și toți pe aici. Să nu dăm nume așa, da, îi votați pe ăștia de la... Chiar dacă fură, chiar unul contează ce fac. Bă, nici dar nici pe... Ce... Stați așa. Vin eu acum să candidez la dumneavoastră, da, și da. Spun că nu fur, că sunt cinstit, mă votați sau nu mă băgați în seamă? Nu înțeleg, bă, eu ce spui tu acum. Sau tot c***le fură-l votați. Vedem noi. Voastră, ce faceți? Cu ce vă ocupați? Cum vă descurcați în ziua de astăzi, în 2024? Cu un amărât de ajutor social. Și muncesc pentru el, poate și pentru alții care stau acasă și nu vin la ore, nu nimic. Dar banii ia. Cât vă dă acolo? Cât ce? Avem 3.460.000 acum. Și cum reușiți să gestionați? Păi, cum pot și eu? Cu o lumină, cu un cablu, mai muncesc la ăla pe 50 de lei, la ăla pe 10, la ăla pe 25, la ăla pe 5 lei. Vă mai duceți și cu ziua cum ar veni. Cum găsesc și eu, când mă cheamă omul. Dar cum sunt acum perioada asta, n-am timp nici pentru mine. Alerg, uite, că dacă n-am pământ, n-am nimic. Și acum ai aici... După marginea șantului să-i fac și eu lui asta să mănânce animalul săracul și de iarnă. O mai... Până nu te mai atingi. Nu se poate. Nu se poate. Ce facem, doamne? Scăpăm vreodată de primari? De ăștia nu scăpăm niciodată, de ciordit. Nu. Nu. Când am fost să facem actele, am văzut oameni pe care eu nu i-am văzut în viața mea. Veneau doar să ia bani. Nu i-am văzut, dar nicio culoare, nu știam ce e cu ei acolo. Atunci de unde, dacă eu nu te văd, eu sunt, vin... La bani, vin la ore, vin la muncă, vin la toate drăciile. Când mă chemi, atunci viu. Și eu pe tine nu te văd eu de nicio culoare, deloc, niciodată. Și acum te văd că vii să faci acte, că ești prins. De unde ești tu prins? Ai venit, ai făcut și tu o oră de muncă? Pentru banul ăla de ulei? Că nici la bani nu vine. Așteaptă să-i ducă doamna postăriță sau dirigintă sau... Ce este? Să-i ducă acasă ca să nu fie văzut de aia la alții, să-i sară în cap. Nu nimic cu tine, dar care a făcut pe foc casă, mă. Și ce a fost ăștia care voi de la... Nu sunt de la tine. Lasă-mă că te văd pe buze. Nu, nici ea de la... Nu. Uite din și tu acolo, formați. Să aveți pensie? Aveți vreo șansă? Nu, singur. Păi dacă am... 59, da, îmi fac în iulie. În iulie fac 59, până la 65, cât mai am? 5-6 ani, dar pe... Și cu ce o ieși? Că n-am ani. Trebuie să vă descurcați așa. N-am ani, că dacă nu mi-a băgat cartea de muncă, spune, fără carte nu te primesc. Îi duceam cartea, dar nu mi-o băga. O ține acasă. Și m-a întrezit acum cu deci un gur. Trebuie să vă descurcați să munciți pe cont propriu, să... Pe mult, pe puțin. Și e prost că n-are nici omul obraz. Și asta e... Nici omul n-are obraz. Te cheamă, îi faci treaba și pe urmă îți dă ce vrea el, scoate uchi cu ce vrea. Când își vede saci în căruță. Nu scăpăm de ăștia care bagă mâna, care...
de ăștia nu scapă nimeni niciodată. Că de, dacă te atingi pe acolo, mai pui mâna și la gură. N-avem ce să, n-avem cum să abținem. Nu, n-avem să scăpăm de ei. De ce credeți că românii încă votează astfel de oameni, care fură, cum să spunem, dar și fac ceva pentru comună? Trebuie să votăm, că trebuie să fie și acolo șef, să ne conducă. Da. Nu. De ce? O să vă strâng. Nu se poate. De ce mai consumați așa? De ce? Ce? De ce mai beți o bere așa? Da, de poftă. De poftă? Da. Se poate fără bere? Nu se poate. Nu pot să ieși în acțiune.